Suntem în cadrul unui proiect, sarcina căruia a fost să fie confort, armonie, funcționalitate și multă lumină. Și asta am obținut-o. Cu ajutorul companiei Stilfero am putut să realizăm acele obiecte de mobilier confortabile, armonioase și care s-au integrat perfect în acest interior. Atât liniile finuțe, stofele, calitatea lor, cât și cusăturile, detaliile care contează într-un spațiu atât de alb, atât de deschis. Nu este prima colaborare, de mulți ani lucrăm, dar și de data aceasta m-a uimit cu calitatea lor. Stilfero știe cum trebuie să realizeze un proiect. În cadrul livingului avem o canapea, este modelul Eternity, o stofă foarte rezistentă, calitate înaltă și cel mai drăguț aici sunt liniile finuțe, atât a cusăturii, cât și piciorușul, care este unul foarte, foarte detaliat. Pernele sunt elementele care redau confortul, moliciunea aia, home sweet home. Desigur că avem și zona de dining. Ei, și cum se poate fără frumusețea asta de scaune Vivi? Eu le ador. Nu, sigur că pot să recunosc că am fost creatoarea acestui proiect, am fost creatoarea acestui model și îl ador anume pentru ergonomie și eleganță. Aceste forme metalice de la spetează, practic de aici apare denumirea de Vivi și ergonomia spetezei este una dintre cea mai confortabilă. Iar stofa este una de tendință și foarte ușoară în întreținere, mentenanță, pentru zona de dining sau chiar și pentru zona mesei de servit mic dejun. Suntem la terasă, deci de fapt este o verandă închisă pentru o zonă de lounge mai relaxantă. Și aici avem canapeaua Emilia cu puful Eternity și două măsuțe pentru cafea Infinity. Este o combinație armonioasă și foarte confortabilă, în special pentru zona de verandă. Aici poți să stai să servești cafeluța, ceaiul sau poate un prosecco. Suntem în dormitorul matrimonial și aici avem un pat care este custom, deci este un proiect individual. Și ce avem deosebit? Aceste elemente de la tăblia patului, care se aseamnă cu un chamfer box. Deci, de fapt, ideea a fost ca colțurile rotungite să repete forma peretelui, elementele volumetrice 3D de pe perete. Un alt element interesant este, desigur, că iluminarea ascunsă. Această iluminare dă o senzație cozy, confortabilă și în special dacă vrei să stai să citești o carte sau să privești un film, de ce nu, cu cineva drag, lumina dată este perfectă pentru o atmosferă plăcută și elegantă. Și la părți o să avem niște măsuțe Infinity și cu o banchetuță funcțională, chiar dacă avem garderobă în această cameră, desigur că banchetuța va fi acel element funcțional care ne ajută la depozitarea hainelor ușoare înainte de culcare. În această baie, Master Bathroom, avem o frumusețe de măsuță, este modelul Mickey și așa cum este o baie, sigur că blatul este din compozit, cu piciorușul din metal vopsit, ceea ce va rezista pentru această zonă de exploatare. Vă imaginați măsuța, cărțulia, prosecco, cada și lumina. Romantic. Suntem în camera pentru oaspeți și aici iarăși avem un pat individual, este un model creat, intenționat, la fel să avem colțurile element chamfer box și combinat deja cu această banchetuță mică, funcțională, necesară celor care ne vin în ospeție. Este gândit ca să fie confortabil și comod pentru aspeții noștri. Și suntem în birou.
Este o cameră atât pentru oaspeți, cât și pentru biroul de acasă. Și desigur că ce birou fără o canapea extensibilă pentru cei dragi. Este Melbourne, care se extinde foarte ușor și este foarte moale. Un avantaj pentru canapelele extensibile.